Astăzi m-am gândit și eu să mă joc și eu niște Stumble, guys. Bă, nu cădea telefon. Niște Stumble. Și de ce credeți că am dat? De unul care îl cheamă, unde e, mă, friendul? De unul care îl cheamă, așa. Au, și mă doare mâna. Bă, mai mergi. Auci. Să o las așa. Care? Aolă, fără. De ce? Eu sunt prost. Deci e și el român. Ăsta mi-apare, level 8, Zlove 10 ani. Vedeți? Holy! I found a player. Tradus pe românește. Wow, ai găsit... nu wow. Bine că ai găsit prietenul. Dar dacă se uite el la videoclipul ăsta, îl rog să dea și el un like. Și să-mi scrie în comentarii numele lui. În numărul lui de telefon. Să vedem ce se întâmplă.